Avem neluțul de la Tânăveni, prăjiturat, face torturi deosebite și meseriaș, pasional și așa. Și decorează inclusiv femeile importante la noapte. Da? Da. Da, le întinde pe masă, la petrece și le unge cu frișcă și din aia. Am și eu un rost la domnul cacao, alții vreau cu frișcă. Da, mă gândesc dacă soțul nu face așa ceva. Da, aș putea să fac o treabă. Uite, poți să ne iei și nouă. Da, chiar. Așa fie. Apoi, acum ștergem tot și plecăm. Am avut un cazat din Slovacia, care o stat vreo 2 luni, și așa s-au prietenit cu toate. Da, pe noi, la